Crezi că știi deja totul despre lumea din jur? Ei bine, curiozitățile pe care urmează să ți le spun par imposibile, dar sunt cât se poate de adevărate. 1. Pe Jupiter și Saturn plouă cu diamante. Presiunea uriașă din atmosferă face ca atomii de carbon să se transforme mai întâi în grafit, apoi în bucăți solide de diamant, care cad din cer ca o adevărată ploaie prețioasă. Cel mai scurt război din istorie a durat doar 38 de minute. S-a întâmplat în anul 1896 între Marea Britanie și Zanzibar. După câteva bombardamente asupra Palatului Sultanului, acesta a capitulat imediat. Practic, războiul s-a terminat mai repede decât durează un episod de serial. 3. Există o meduză considerată nemuritoare. Se numește Turritopsis dorni și are capacitatea de a-și regenera celulele și de a reveni la stadiul de pui după ce ajunge adultă. Astfel, ciclul ei de viață se resetează la nesfârșit și, teoretic, poate trăi veșnic. 4. Ficatul se regenerează singur. Ficatul uman este singurul organ intern capabil să își refacă complet dimensiunea, chiar și după ce o parte din el a fost îndepărtată. Practic, organismul nostru are propriul său reset biologic. 5. Delfinii au nume proprii. Fiecare delfin emite sunete unice care funcționează ca un prenume personal. Prin aceste nume, delfinii se recunosc între ei și pot să se adreseze individual altor membri din grup. 6. Dorința sexuală a femeilor nu e constantă. În jurul ovulației, aproximativ ziua 14 în ciclul menstrual, multe femei simt un apetit sexual mai mare din cauza creșterii hormonului estradiol. 7. Există copaci care plâng.